Bună tuturor! Tot astăzi o să vă vorbesc despre un produs de păr care mie îmi place foarte mult și este de la Avon, din gama Naturals. Este un balsam leave-in, adică nu se clătește, cu ulei de migdale și avocado pentru păr uscat sau damaged, care a suferit multe. Nu știu dacă se mai găsește în catalog, pentru că n-am mai văzut un catalog de la Avon de 2-3 campanii. Mi l-am luat în decembrie, cred. Așa, are o culoare roz somon. A fost până în 10 lei. Și de atunci am tot folosit la aproape fiecare spălare, dar nu pun foarte mult. Dacă pui foarte mult, riști să ți se îngrașe foarte tare părul și nu o să mai arate frumos. E foarte bun iarna, când părul are mai mult de suferit, pentru că mai adaug și căldura de la fion sau placă sau ce mai folosiți. Eu folosesc doar fionul pentru că am părul întins de la natură și nu mi-l îndrept și nici nu mi-l ondulez prea în fiecare zi, doar la ocazii speciale. Și vara l-am folosit în vara asta, după ce am fost la piscină sau dacă ați fost în apa mării, iar este foarte bine, mai ales la piscină pentru că conține foarte mult clor. Și nu iau foarte mult, iau pe cu o mână, dar nu știu cam cât să explic, cam cât ar fi cantitatea, cam cât o monedă de 50 de bani ar fi cantitatea pe care o aplic, nu pe tot părul, doar de la jumate în jos către vârfuri, și poate dacă simt că vârfurile îmi sunt puțin mai uscate, mai aplic foarte puțin, cam cât un bob de mazăre. Cam așa, pe în ambele părți. Nu știu, mie mi-a plăcut foarte mult și sper să mai fie în catalog, pentru că de obicei Avonul, cam cu toate produsele care mi-au plăcut mie, deja au fost câteva campanii și pe urmă le-au scos. Ce mai mi-a plăcut iară de la ei, tot de păr, serum pentru vârfuri despicate, din gama cu verde, pentru toate tipurile de păr. Și l-au scos pentru câteva campanii, mi se pare, și acum văd că le repromovează sub altă... Au schimbat puțin ambalajul, dar sper să fie la fel compoziția. Mie mi-a plăcut. Acesta costă de obicei cam 12-13 lei. Și îmi place foarte mult. Nu-mi place, cum am mai vorbit în alt video, despre serumul de la Gerovital, pentru acesta nu-mi place deloc. Cum am mai spus, nu mi-a făcut nimica, de fapt. Mi-a încălcit foarte tare părul, de la asta nu se încălcește și nici de la acesta. Și nu mi-a plăcut, deși este mai ieftin și am crezut că wow, o să fie o alternativă bună, dar rămân la acestea două. Deci până la urmă, Avon are și ceva bun. Cam atât. Pa!